Vulpea la judecată. Fabulă. Onorata mea instanță, lumea asta era de gură, mă vorbește pe la spate, mă urăște și mă înjură, dar eu sunt nevinovată, jur pe soare și pe lună, el, cocoșul din poiată, a pierit de moarte bună. Judecați și după pene, nu mai credeți gogonețe, acea pasăre se vede, a murit de bătrânețe. Nu înțeleg de ce se întâmplă asta mare nedreptate și acum plâng în băsmăluță. Oare pentru ce păcate? Și apoi vreți acum să credeți ce v-a spus niște găini? Asta e pură calomnie. Vai de mine, ce păgâni! Asta e clar, zise măcarul, ce era judecător. Dar mai sunt și niște plângeri de la iepuri și cocori. Zice iepurile, iată că l-ai prins și l-ai mușcat din picior și acum sărmanul umblă șchiop și mutilat. Aoleu, nenorocire, minte el, pentru că-i laș. Nu l-am întâlnit vreodată pe acest jupâne iepuraș. Și apoi, buna mea instanță, eu vă jur de n-ați știut. Mi-a căzut un an în dinte și nu pot mușca de mult. Tocmai asta e și dovada, zise cel judecător. Ți-a rămas colțul acela în beteagul lui pecior. Sper că asta e o glumă, zise vulpea. Ce tupeu! Unde scrie că acela ar fi dințișorul meu? Său că inima mă doare, pentru bietul iepuraș nu mănânc. Vedeți, eu carne mă hrănesc cu fluturaș. Zău așa? Măcarul zise. Iată martur un cocor și încă doi țânțari simțiți au colții tăi de carnivor. Și au mai venit ca martori puii cei de pătărniche. I-ai lăsat orfan de mamă într-un lan de măzăriche. Care martori? Lume dragă! Of, of, că lăcrimez! Eu cu inima bolnavă, cum să rab? Aveți dovezi? Pentru că am fost cinstită și pe toți i-am ajutat, am rămas și fată mare. Și nici nu m-am măritat. Și acum, uite, frate, cum v-ați adunat aici, reputația mea bună mi-o călcați ca pe opinci. Onorata mea instanță, spuneți sincer cum vă pare. Eu, atât de educată, semăn cu o infractoare? Dimpotrivă, chiar acum jur pe vârful meu de coadă că toți martorii aceștia sunt și falși și de fațadă. Chiar dacă aș fi lihnit de foame, eu pe nimeni n-aș răni. Le-aș da zile de la mine, la cocoși, țestari, găini. Inima mi-e doar iubire, fără interes de bani și acum mă frige tare când îi văd pe acești orfani. Puișor de pătrânică, așa mici, așa zglobi, mă ofer să-i cresc ca mamă, dacă tot nu am copii. Onorata mea instanță, eu din suflet vă implor să nu vă gândiți la mine, ci la viitorul lor. Unde vieții se vor duce, cine oare să-i hrănească, dacă nu le-o fi eu mamă, cine atunci o să-i crească? Ascultă atent măcarul a vulpiței pletorie și apoi verdictul citi clar notat pe o hârtie. După multă cercetare, n-am găsit dovezi de faptă. Hotărârea judecății, vulpea e nevinovată.
și ieși pe ușă vulpea de la judecătorie cu doi pui de potârniche, sub sor și cu mândrie. Le știa prea bine soarta și-o durea de ei în cot. Cum ajunse după poartă, se lingea deja pe pot. Morala. Într-o lume vicioasă, nedreptatea e oriunde, căci justiția ignoră adevărul și l-ascunde. Și ajunge infractorul declarat nevinovat, când decizia măgarul ce se crede învățat.